Bună dimineața în această viață, oameni frumoși, oameni puternici! Astăzi, 1 iunie 2020, mă bucur din tot sufletul meu pentru că este prima mea prezentare audio. Astăzi, copilul meu interior a dorit să se joace mai mult ca de obicei și am dat frâu liber acestei bucurii, acestui gând, de fapt. Intuitiv, mi-am ascultat intuiția și am spus, ok, de ce nu? Poate pentru unii dintre voi este mai ușor să asculte o variantă audio a ceea ce eu am numit pe pagina mea de Facebook Vibrația zilei de azi. Așadar, este luni, este albastru. De ce este albastru? Pentru că în fiecare zi, sau mai bine zis, fiecare zile, îi corespunde o culoare, iar luni este raza albastră. Voi face o emisiune direct cu razele, cu cele 7 raze și voi explica mai în detaliu despre lucrul cu razele. Astăzi, începând de astăzi, avem vibrația cifrei 6. O 6 care ne încurajează să fim iubitori cu noi. Iubitori cu noi și cu ceilalți, un pic mai atent la nevoile noastre, un pic mai atent la nevoile celor din jurul nostru. Combinat acest 6 cu 1 ne aduce în atenție intuiția. În această lună este foarte important să ne ascultăm intuiția, să menținem așteptări pozitive, gânduri pozitive și undeva acolo se aude din cel mai înalt interior al tău un gând. Ascultă-l. Este intuiția ta. Este ceea ce eu numesc sinele tău superior. Ascultă-l. Dă volumul zilei un pic mai mic și ascultă-ți intuiția. Este atât de fină și de gingașă încât în tăcere se poate auzi cel mai bine. Poate această lună ne anunță că poate ar fi bine să iei în considerare acea practică spirituală la care tot te gândești, dar din vari motive o tot amâni, sau acea practică spirituală care de vreo câteva zile tot primești mesaje că ar fi bine să te apuci, ar fi bine să începi, să mergi înainte. Gândește-te și ascultă-ți intuiția. În această săptămână am tot vorbit despre prosperitate, abundență, deschiderea către noi oportunități. Am dat un exemplu și am spus că pentru a vindeca situația financiară, în primul rând să lași ca oportunitățile să fii deschis către noi oportunități, să lași oportunitățile să vină la tine. Pe măsură ce vei face acest lucru, situația va primi, sau tu vei primi soluții, vei primi ghidare, vei ști ce să faci și totul se leagă de intuiție. Tot în această lună și am făcut
iarăși postare, tot astăzi de 1 iunie, este familia. Familia, locul unde dragostea nu se sfârșește niciodată. Acolo începe, iar acolo ea evoluează, continuă, evoluează și crește. Poate că ai nevoie să te întorci acasă. Poate că unul din membrii familiei tale are nevoie de tine. Din nou, ascultă-ți intuiția. Încânci în inimă, înconjoară persoana care are nevoie de tine sau pe tine sau experiența, situația prin care treci cu lumina albastră și ți se vor revela. Lumina albastră îți arată care este situația de fapt. Este lumina liniștitoare. Și apoi deschide-te către darurile cuprinse de această situație și fii în pace. Iar din nou îți spun, ascultă-ți intuiția. Legile universale funcționează în permanență, întotdeauna, printre care și cea a liberului arbitru, care îți permite să faci propriile alegeri și să iei propriile decizii. Da? Așadar, introspecție, intuiția, atitudinea pozitivă și descoperă simplitatea din orice lucru complicat. Adu-ți aminte deviza Inspiră masele. Cu visul tău în minte, mergi tot înainte. O zi minunată și ne vedem mâine la Vibrația Zilei.